Vom alege părul în 4 zone. Ne uităm în oglindă, de la vârful nasului a clientei, ne ducem către punctul 0. Da? Învățăm cum să alegem cele 4 zone. Ne mai uităm o dată, poziționăm pieptenul, ne luăm vârful nasului ca punct de reper, vom alege cărarea, putem să-i spunem clientei să stea un pic cu capul spre noi, pieptenăm foarte bine părul, și ce vom face? Vom căuta unde este punctul 0. Aici este punctul 0. Da. Vom poziționa degetul pe cantul pieptenului. Vom pieptena foarte bine meșa în direcția unde vrem să ducem cărarea și venim exact deasupra urechii. Aici avem o meșă, o zonă în care o vom separa de cealaltă zonă. Cum vom putea separa zona ca să ne fie nouă mai ușor? Pieptănăm foarte bine această meșă, da? O vom duce undeva la mijloc, aici, la mijlocul ei, da? Pieptănăm foarte bine în sus, să fie foarte bine pieptănată, să fie curat, să lucrăm cât mai curat. Asta este cel mai important. Nu mai contează altceva decât să fie curat. Vom lua acest clips, da? Și îl vom pune pe verticală, coborâm în jos, la baza meșei, da? Și vom lăsa meșa. Dacă ne este ușor, vom lăsa așa. Dacă nu ne este ușor și ne încurcă, vom face în felul următor. Vom lua această meșă, o vom pieptena bine, de asemenea, ținem foarte bine partea ca mână, relaxată, să nu o ținem cumva deschisă, pentru că riscăm să tundem din păr, da? Nu-i vom da drumul farfecii. Ne poziționăm cu palma în sus, da? La mijloc, și vom răsuci spre noi și vom prinde meșa în aceste două degete, da? Și revenim. Blocăm cu acest deget și iar răsucim și iar revenim. Da? Iar răsucim, iar revenim. Iar răsucim, iar revenim. Și tot așa. Ce vom face? Îi vom face un coc micuț, pe dedesubt, și vom prinde meșa. Tot așa spre vertical, da? Am prins meșa foarte bine, am izolat-o. Și așa vom face și cu partea cealaltă. Da, putem să mergem mai departe, la spate, pieptănăm foarte bine
părul. Ținem foarte bine de farfecă. Trebuie să avem pieptănat foarte bine părul. Vom ridica meșa la jumătate. Da? Cu palma în sus. Vom răsuci și vom prinde cu cele două degete. Răsucim. Prindem cu degetul, răsucim, prindem cu degetul, răsucim, prindem cu degetul. Are păpușa și fire de plastic aici și așa. Și facem la fel un coculeț pe care îl vom prinde așa. Da? Mergem mai departe, cealaltă zonă. Vom face cărarea în direcția în care am pieptănat. Vom izola partea din spate și vom merge partea din față. Întotdeauna ne poziționăm în partea unde alegem cărările. Vom ridica meșa la jumătate. Pentru că nu este păr uman, un pic îmi dă de furcă, dar la voi, dacă veți alege cărările pe părul uman, o să fie mult mai ușor. Da? Bun. Deci, am ales, mergem la jumătate, foarte bine răsucim, da? Prindem în cele două degete, blocăm cu acest deget, răsucim cu cele două degete, blocăm cu acest deget și tot așa. Mergem până sus. Vom izola și această parte din față. Și vom prinde cu clipsul. Acum partea din spate. Pieptănăm foarte bine. Am deschis farfeca, deci trebuie să o țin foarte bine, să nu tundem părul. Pieptănăm foarte bine. Avem grijă să nu desfacem farfeca. Mergem tot așa la jumătate, la jumătatea meșei, da? Foarte bine pieptănat, foarte bine pieptănat. Cu palma în jos, răsucim, luăm cele două degete, le prindem, le răsucim, prindem, răsucim, prindem, răsucim. Trebuie ținută foarte mare tensiune pe meșă ca să putem face acest coculeț. Și am obținut 4 zone.
Mi este mai greu mie cu această păpușă, dar pentru voi, ca să aveți idee cum se împart zonele, da? Și dacă vă este chiar ușor, puteți să prindeți cum v-am învățat prima dată, de la jumătate, puteți să o prindeți așa. Dacă vă este mai ușor, ca să nu vă ia nici timp și să nu pieptănați tot așa, de la jumătate. Ridicați în sus meșa. Și prindeți clipsul, veniți undeva de la jumătate, pe verticală, da? Și vă prindeți meșa. Ca să nu aveți, să nu întâmpinați probleme. Și țineți aici. Dar întotdeauna să fie pe verticală prinsă. Da? Deci aveți mai multe posibilități.